acest stilou de sticlă cu care vreau să scriu și care este murdar, are cerneală întărită pe el, pentru că, da, nu spăl instrumentele de fiecare dată. Dar avem soluția salvatoare, adică soluția de curățat penițe, pensule de pictură de la Dr. Martens. O să torn niște soluție într-un pahar pe care promit să nu-l folosesc în alte scopuri și las la înmuiat stiloul. Așa arată acum stiloul. Și acum cu o pensulă o să mai dau așa printre canelurile astea, pe unde nu a pătruns foarte bine soluția. O să insist puțin. Și dacă cineva se întreabă, nu puteai să cureți cu o altă soluție? Nu prea pot să curez cu o altă soluție. Am încercat și cu detergent de vase și cu detergent de geamuri, soluție de geamuri și n-am obținut niciodată un rezultat atât de bun. Am reușit să aduc la o stare normală niște penițe care, sincer, credeam că o să vadă coșul de gunoi. Dar am reușit să le curăț cu soluția asta și n-a mai fost nevoie. Da, așa arată acum stiloul de sticlă pregătit pentru a fi murdărit din nou, bineînțeles. Este ca nou!